peste noapte aici. Tot ați vorbit de viața personală. Bat clopote de nuntă anul ăsta, domnule primar. Pentru dumneavoastră. Da. E greu să vorbesc pe subiectul ăsta. Dacă la primărie pot prezenta pagini întregi cu rezultate concrete, realizări, aș spune chiar substanțiale. În ceea ce privește viața personală, aici lucrurile stau aproape exact invers. Din păcate. Poate reușesc să le corectez. Au fost mai multe lucruri, ne la locul lor, am mai greșit. Acum trebuie să o iau într-un fel de la capăt. Nu știu cum voi face. Dar este adevărat că jurnalista Ala Buțan este aleasa inimii dumneavoastră? Nu aș vrea să intrăm la capitolul nume, pentru că riscăm să creăm probleme acelor persoane a căror nume sunt implicate. De aceea nu am cum să discut mai mult și mai în detaliu. Dacă va fi ceva să fie, cu siguranță veți ști, veți afla, se va vedea și va fi rezolvat și acest capitol.